că tactul e spion, că De unde ai scos lucrurile astea? De unde le inventezi? La virtualitate, normal. De ce le Când inventezi? erai în criză, uite. Nu mai știți ce să inventați să-mi puneți în cârcă. Nu găsiți. Înțeleg că și atât. Lui Marius nu contează cum. A aflat de la mine, de pe Facebook, cu cine și-o trage el prin calea victoriei. Și dacă nu-l vedea, nu credea. Hai mă, termină. Dar l-a văzut și... Știi cum îi spun Marius și cu Silvia? Că sunt Bonnie and Clyde. Da, sunt... Numai că în zilele astea lui Marius i s-a cam ridicat frica la un nivel de alertă. Că nu știe ce îi se întâmplă. Ce îi se întâmplă? Și mai vine să mai dăți eu una în cap. Da, mă uite ce m-a dat. Cum, cu ce te-a lovit la frunte? Unde sunt voi lovită la frunte? Ai cucui. Am un sărător eu un cucui și nu-ți dai seama. Și-a urcat la cap. Nu știu că nu pot să mă uit în curul Deci, meu. abia aștept să Nu sunt atât nu te de mai văd. flexibilă încât să Să mă nu-ți uit mai în văd curul meu nebunia. propriu. Hai că am trecut la altă fază. Asta se întâmplă. Dacă era pedepsit jegosul, nu mai venea cu povești despre cum intrau amanții lui mama la mine în casă. Sau peste mine în casă. Sau cameră, sau cum ai zis? Că Dar nici n-am înțeles. cine te lăsa borțoasă dincolo? Cine mă lăsa pe mine Păi așa borțoasă? ziceai pe Facebook. Unde ziceam? Pe Facebook. Unde? Unde am, o să ți le arăt. Ia să mi le arăți. Vreau să mi le arăți. Să intră peste tine și te lasă borțoasă.